Bună și bine ați venit la un nou episod. Astăzi o să intrăm pe magazin Play, o să dăm la topuri și pe ce joc apăs, acela o să îl instalez și o să-l jucăm. O să fac ochii închiși. Deci, începem. Ăsta l-am instalat. Nu, haideți să-l vedeți și voi, că nu e foarte... Ok, hai să jucăm un pic. Jocul nu este foarte greu, este chiar foarte ușor. Gen, tu ești decât omor, nu știu, ești o creatură mică și trebuie să-i omori pe el sau ei o să te omoare pe tine. Oh, n-am reușit să iau. Iau acum. Am luat și eu. Cred. Bă, mie îmi place foarte mult skin-ul ăsta, pentru că vedeți peștișorii ăștia cum vin. Da. Jocul e foarte fun, adică distractiv. Da, îți pierzi foarte mult timpul făcând chestii care... Faci chestii care nici măcar nu-ți trebuie, dar e ok. Că gen te distrezi. Trebuia să prind. După aia poate jucăm și Roblox un pic. Da, astăzi o să fie mai mult, uite așa, la mișto. Oh. Da. Continuăm cu următorul joc. Deci... Stop. Ok. Asta pare foarte ușor, gen... Hai să le instalăm. Da, revin când se instalează. Pom, încerc să filmez și cineva vine cu roșii, varză și cartofi. Pe bune. Ok, oricum, nu băgați în seamă. Continuăm jocul. Haideți să-l începem. Îmi pare rău că o să-mi dea reclame, dar eu nu pot să cumpăr pentru că sunt un copil și nu pot acum pentru că n-am bani. O să pun pauză la film când o să vină niște reclame, deci da. Hai să vedem. Noi pe primele nu le-am făcut. What? Bă, jocul e mișto. Da. Ha? Bro, ce... Bro, jocul nu e așa de rău. Trebuia să șterg și pe astea așa. Da, jocul nu este. V-am zis, revenim. Da, revenim. A fost foarte plictisitoare. Deci, da, mă gândeam eu. Bă. Ioi! Nu ne trebuie, mă, că filmez. Da, dacă o să ne mai dă vreo reclamă, noi o să încheiem jocul ăsta și jucăm altceva, da. Și dacă vă place, nu uitați să dați un like și atât. Nu-mi trebuie și subscribe. Asta e cheușiță pentru câine, cred, da. Așa trebuie. Da. Haideți să jucăm următorul joc. Nu băgați în seama ce joc mai am eu. Și, hai să vedem. Top. Nu putem să jucăm tot asta. Doamne. Ok, ăsta vom juca. Bă, din ce vedem pe aici? Din ce vedem aici? Jocul pare foarte ok. Pare ok, să vă zic așa. Da, jocul poate să fie altfel, știți?
Așa, cred că nu filmează. Sunt o grămadă de jocuri. Da. Ia, hai să vedem ce zice. Prea multe avertismente. Nu încercați. 0 stele, nu recomand. E plin de publicități. Păcat de joc. Cool game. Bun joc. Da. Dacă o să pierdem sau ne dă vreo reclamă, hai să zicem la reclamă, o să închidem jocul și jucăm altceva. Episodul ăsta n-ar trebui să ține mai mult de vreo 10 minute maxim. Da. Și astăzi vom face și reacții la Life of Luxury. Jocul de poză nu prea pare ok. Nu vă supărați. Ia. Bă, jocul pare destul de ok. Da, atât de încet mergem. Pe ce fac? Trebuie să intru în cutii? Ok. Asta a fost prea ușor. E prea ușor pentru mine. Nu vă supărați că zic asta, dar... 100! Jucăm altceva? Eu cred că da. Hai să schimbăm jocul. Da. Mario. Trebuie să jucăm. Reclame. Un pic dacă ai greșit, pac reclama. Nesimțire totală. Înțeleg o reclamă, dar nu trei una după alta. Ni le băgați cu lingura în gură. Vă înțeleg. Veți zice este gratuit, dar stați un pic. Așa, bun, continuăm. Îmi pare rău. Este gratuit, dar cu bun simț mai fraților, da, cu bun simț mai frați. Copilul ăsta, aia a fost Rotar Gheorghe, Magda Tolomie, nu înțeleg. Ok. Mihai Cuhon. Păi proștilor, de ce le repetați? Ok, pare ciudat. Deja de cum sună. Da. Astăzi facem reacție la Life of Luxury. Bă, totul pare ok până acum. Da, nu, bun, hai să... Zice că așa, eu știu... Dură. Dar oare ce se întâmplă? Pot să sparg? Bă, eu cream că pot să sparg astea. Și ăsta mai mâncă ceva? Bă, e bună prăjitura. Acum pot să sparg și astea. Ok, pare destul de ok și de amuzant. Până acum. Mersi. Știu că nu mi-a zis sănătate, dar... De ce mi-aș da eu banii? Și în primul rând, eu zburam atunci. Săream, eram în aer. Bă, pare ok jocul. Da. No, bun. O să fim invincibili. Asta vrea să ne zică jocul. Căci noi devenim invizibili. Nu! Dacă trebuie să iau astea. Așa. Dar luăm și steaua asta. Avem câteva minute la dispoziție. Ui. Da, asta mai zic și eu.
Bă, jocul e, nu prea să zic așa că e chiar de nota 10, dar jocul mișto e cât de cât. Nu dați hate că zic asta, dar zic și așa, gen... Da. No. E prea ușor pentru mine, nu vă supărați că zic asta, dar... Nu dau What? De ce reclamă? No, bine, cred că continuăm data viitoare cu partea asta, gen... Ne vedem data viitoare și pa, la revedere!